Un fost ofițer antidrog face o dezvăluire șocantă. El susține că toți consumatorii de heroină pot scăpa de dependență numai 30 de ore. În secunda în care pacientul s-a trezit, nu mai este dependent de heroină. Ba mai mult, dacă te duci pe stradă și te injectezi cu heroină, heroina nu mai ajunge la creier. Metoda este inventată de un medic din armata izraeliană, dar până acum a fost considerată secret militar. Pot fi tratați prin această metodă oamenii care sunt bolnavi de HIV, care sunt bolnavi de hepatită, cât și pacienții, copiii născuți din mame heroinomane, pentru care nu există tratament nicăieri pe această planetă. Toate detaliile la Destine ca în film. Marți de la ora 20 pe TVR2.